Bine ai venit pe canalul meu! Astăzi afli cum să te lași de fumat. Cu această carte am reușit și eu, acum 11 ani. Femeile se confruntă cu mai multe probleme în încercarea de a se lăsa de fumat decât bărbații. Ele sunt supuse unor asocieri mai puternice, precum asocierea dintre țigări și modă. Alan Carr a scris o carte în care demontează toate miturile și prejudecățile încurajate de producătorii de tutun, de societate, dar și de metodele de renunțare la fumat cu ajutorul voinței. Până citiți cartea, care vă ajută să vă lăsați de fumat 100%, vă voi împărtăși câteva idei din carte. Metoda ușoară este exact opusul metodelor clasice de a te lăsa de fumat. Nu noi am ales să cădem în capcana fumatului și singurul lucru care ne-a ținut captivi e teama, dar ne-am hotărât să renunțăm. Vreme de 33 de ani fumător de 60-100 de țigări pe zi, după numeroase momente în care a încercat a se lăsa, a descoperit metoda ușoară în urma vizitei la un hipnoterapeut. De atunci a început să-i ajute pe oameni să se lase și susține că totul se petrece în cap, fără dureri fizice. Oamenii se apucă de fumat pentru că văd milioane de oameni care o fac și cred că e bine. Este greu să se lase de fumat pentru că nu înțeleg adicția la nicotină. Capcana fumatului constă în faptul că are un gust oribil și credem că ne putem lăsa oricând, iar când încercăm să ne lăsăm eșuăm pentru că avem impresia că am pierdut ajutorul de care aveam nevoie. Continuăm să fumăm din cauza adicției la nicotină și a spălării creierului. Nicotina este un drog cu acțiune rapidă care creează dependență din prima și părăsește corpul la o oră de la ultima țigare. În realitate, chinurile abstinenței sunt ușoare și se aseamănă cu senzația de foame. Plăcerea unei țigări e de fapt sfârșitul chinului provocat de lipsa ei. Ne apucăm de fumat din cauza spălării creierului bazată pe reclame, filme și ceilalți fumători. Trebuie să realizăm că nu avem nevoie de așa ceva și că ne face foarte mult rău. Ne menținem fumători din cauza chinului lipsei de nicotină și ne imaginăm că de fapt e vorba de plăcerea țigării. Acum urmează să îți spun ideea care, odată ce am înțeles-o, pe mine m-a ajutat să mă las. Fumătorul are impresia că țigarea îl ajută în situațiile stresante, pentru că aceasta face să dispară stresul lipsei de nicotină și implicit o parte din stresul total, dar el nu-și dă seama că el este mai tensionat decât nefumătorii, pentru că aceștia nu au parte de stresul lipsei. Fumătorii au impresia că țigările distrug plictiseala, dar adevărul e că după ce își aprind o țigare fac exact același lucru să scape de plictiseală ca și nefumătorii. Doar că atunci când se plictisesc nu îi distrage nimic de la țigare și fumează mai mult ca de obicei. De când am citit cartea în 2013 și m-am lăsat de fumat, mă simt mult mai bine. Poți și tu! În încheiere, nu uita să te abonezi la acest canal și să dai un like. Pe curând!